el, sub apă, erau 3 sate. În spatele bisericii, practic, au inventat un al doilea alfabet. Un monument al prieteniei între Georgia și Rusia. Deci peisajul e demențial. Suntem la un lac de acumulare georgian. Practic, lacul acesta a fost construit pentru a alimenta orașul Tbilisi cu apă. Alimentează cam în proporție de 50% din apa potabilă a capitalei. Pe lângă asta mai se folosește și ca un lac de acumulare pentru hidrocentrală. Și ce ne-au mai zis și mi se pare super interesant este că înainte să se construiască lacul acesta de acumulare, practic sub el, sub apă, erau 3 sate. Și acum, dacă vrei, poți să faci și scuba diving. Adâncimea lacului e de 60 de metri, dar poate varia între 40 și 60 de metri. Acum, pentru că este plin, e 60 de metri. Și că poți să faci scuba diving și să vezi o biserică și cele 3 sate de sub apă. Unul este în față, unul în dreapta. Da, și că dacă apa este destul de mică, probabil în jur de 40 de metri, poți vedea turnul bisericii ieșind din apă, da. Îți pare super interesant. Este doar prima oprire, abia prima oprire și e fantastic. Super frumos. Și foarte frig. By the way. Și nu prea avem haine, dar ne descurcăm cu ce n-avem. Suntem în prima biserică din excursia aceasta și practic în această biserică, mai degrabă e o cetate. Aici trăia lordul și era unul dintre cei importanți lorzi din regiunea aceasta. Se poate vedea cât de bine s-a păstrat zidurile cetății. Ce ne-au zis e că în spatele bisericii, practic, era un tunel care ajuta să se evadeze sau să se aprovizioneze cu apă, cu mâncare și, practic, ieșea din spatele bisericii de aici până după pe acolo, după următorul deal. Și de fiecare dată când erau asediați, ei nu rămâneau fără apă și fără mâncare. Adversarii lor își dădeau seama că trebuie să existe un tunel, dar niciodată nu l-au găsit. Hai să cucerim castelul. Dacă am vrea să cucerim castelul, ajungem în turnul acesta. Georgienii au 3 alfabete. Primul este ceva foarte vechi și și-au dat seama că atunci când scriai, era foarte greu să scrii și era foarte încet. Și atunci preoții care copiau practic manuscrisele au inventat un al doilea alfabet. Este folosit momentan doar de biserică, pentru că după aia și-au dat seama că totuși încă este destul de greu de învățat și majoritatea oamenilor nu puteau să-l învețe. Și atunci au creat al treilea alfabet, care este acesta. E diferit față de orice alt alfabet din lume, este unic. Și încă se scrie cu acest alfabet, practic. Este inventat, cred că, în secolul X, parcă, din câte aminte. Da. Și în momentul actual, alfabetul acesta e folosit de către majoritatea lumii, în afară de biserică. Biserica folosește încă al doilea alfabet, inventat de către ea.
Suntem la Panoramic. E un monument al prieteniei, teoretic, între Georgia și Rusia. E terminat în 1983 de către georgieni și reprezintă 200 de ani de la pactul dintre georgieni și ruși. Monumentul este format din mai multe imagini emblematice pentru amândouă țările. În partea dreaptă e cea a Rusiei și în partea stângă cele georgiene. Georgia vine de la un cuvânt grecesc pe care l-am uitat acum și reprezintă țara fermierilor. Deci nu de la Sfântul Gheorghe sau nu știu ce femeie. This region plus Tbilisi and plus Kakheti were one kingdom, and then the rest were all split into different principalities and kingdoms. So the main kingdom made a deal with the Russian Empire, which was at the time under Catherine the Great, and the deal was the Russian Empire will protect the entire region. In return, the king of Kartli-Kakheti has to be confirmed by the Russian Emperor, and all foreign diplomacy has to be approved by the Russian Empire. But any internal politics, anything else, that is still for the Georgian king to decide and start the annexation of the different Georgian principalities. So in 1801, Kartli-Kakheti is annexed, and then through a period of 60 years, every single Georgian kingdom and principality is annexed one by one. And then we finally become part of the Russian Empire fully. Now, the reason that this was built, and it's called the Friendship Monument, was that that is sort of seen at the time, since this was built by the Soviet Union, as the start of the friendship between Georgia and Russia. Of course, in Georgia, it's viewed a bit differently during that time. So we have that being depicted. Then to the left, we have the soldier in green. This is a Soviet soldier from the Second World War. You can see that he's crushing a swastika with his boots. Then to the left of him, we have these people that are dressed in traditional Slavic clothing, and the lady in the center is holding sort of a traditional Slavic bread. Now to the left of them, you have this large red man. That is the spirit of communism, the spirit of the Soviet Union. You can see that he's being pulled forward by workers. And of course, it's the Soviet Union, so workers are sort of very important, or considered to be very important. That's why specifically they're the ones pulling him. And of course, during the time of the Soviet Union, we were also heavily agricultural. You even have the sort of new machines at the time being depicted, the tractors, cargo trucks, everything like that. Even the lady that is in the center, she has earrings made of grapes. Peasant clothing from the same time period as when the treaty was signed, and the one on the left in blue is holding a bowl. De minute mai târziu, vremea s-a schimbat complet. Nu se mai vede absolut nimic. Uitați-vă în spate. Cum erau înainte și cum e acum.
întoarce și el. A venit norul peste noi. Eu așa mi imaginam că va fi, dar am prins vreme super bună. Când să plecăm, engine caput s-a întâmplat. Așteptăm o mașină. Iar vremea pe aici s-a schimbat absolut complet. Nu se mai vede nici monumentul. Când era pe acolo era monumentul, nu se mai vede. Ceața este peste tot. Dar în schimb, sunt niște cățeluși super, super drăguți. Și am ajuns la Trinity Church și cam asta este priveliștea. E impecabilă. Se pot vedea toți munții din jur. Impecabilă ca vreme. Cred că acolo trebuie să fie un munte. Dar ne putem imagina ce este. Da, totul e foarte frumos. Cross is the one that you see, for example, on the Georgian flag in the corners. So the design there is different. Now, for these little circles to the sides of the window, they're sort of protruding out. That's again another pagan element. You would see these sorts of protrusions back on pagan temples, on pagan altars, and we still have that little element left. Right here for the men, nothing covering your head, and for the women, actually, it itself is meant to be in the shape of a cross. That's where the cross part comes from. Now, the idea with having the rooftop so high is, of course, churches are meant to be the houses of God, and the higher it goes up, that means that sort of the closer that you are to God while inside, the better the connection. It's also the reason why we build churches so high up in the mountains, to also be closer to God. That they're either a saint, an angel, or just someone very holy. So of course, with both of them having these, of course they're both very holy. But this is also in the center meant to be an angel. You can see the wings as well. And the text in the top right, that is from the old Georgian script. That is not the modern script. That is the second. So the first one is not going to have any lines that go. Dă-mi o părere? Deci peisajul e demențial. Se pot vedea atât de multe vârfuri. Vârfuri de ce? De munți. Deci peste tot. Peste tot. Și culorile. Zi ceva de culori. Culorile toamnei sunt impecabile, după cum puteți vedea. E foarte frumos. Merită să veniți. Am așteptat 2 ore ca să ajungem aici. Deci mi s-a stricat și mașina. Da. Și am înghețat de frig. Unii nu. Unii nu. Trăim o aventură. Georgia rules. Ca în filmele de groază, pot spune. Și suntem destul de aproape de granița cu Rusia. Mai sunt 15 km. Ceea ce nu mă bucură pe mine. Din motive personale. Deci dacă se ascunde cineva pe un deal sau undeva, nu vedem nimic. Dacă se ascunde ceva la 50 de metri, nu mai vezi nimic. Da. În orice direcție aș duce telefonul, e aceeași priveliște în spate. 360 de grade.